Doamnelor, domnilor, bună seara! Republica Moldova are un nou președinte după un rezultat zdrobitor în scrutinul de duminică. Maia Sandu a învins în urma unei mobilizări masive în țară, dar mai ales în diasporă. De cealaltă parte, Igor Dodon a acumulat chiar mai puține voturi decât la alegerile prezidențiale de acum 4 ani, în 2016. Care sunt cauzele acestor rezultate și cum a reușit candidatul PAS să mobilizeze alegătorii din țară și din diasporă? Despre aceste lucruri aflăm astăzi de la invitații emisiunii Moldova zi de zi, analiștii politici, domnul Victor Juc. Domnule Juc, bună seara și bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit! Și domnul Vitalie Catană. Domnul Catană, bună seara! Bună seara! Înainte de toate, vreau să vă invit să urmărim declarațiile de presă făcute astăzi de cei doi candidați foști care s-au luptat pentru un ultimul tur de scrutin pentru fotoliul de șef de stat și revenim și discutăm. Victoria de astăzi este victoria oamenilor care vor o țară bună, o țară corectă, o țară care lucrează pentru oameni și îi ajută pe oameni să obțină succese. Mandatul de președinte pentru mine nu este un premiu sau un privilegiu. Este o mare responsabilitate. Înțeleg că urmează 4 ani de muncă asiduă pentru a reclădi instituțiile statului. Prioritățile mele vor fi oprirea furtului banului public, oprirea schemelor de corupție și atragerea resurselor pentru ca economia Moldovei să prospere. Voi lucra pentru a proteja antreprenorii, voi promova exporturile moldovenești. Am primit sute și mii de mesaje de la concetățenii noștri care întreabă cu lacrimi, dar de ce să permitem celor care au fraudat alegerile să nu contestăm. O felicit preventiv pe doamna Maia Sandu cu acest rezultat, dar sunt obligat să apăr votul celor care au votat pentru mine. Prin toate căile legale. Cec, judecată, Curtea Constituțională. Da. Așadar, am ascultat declarațiile domnilor invitați. Ce concluzii putem trage din aceste declarații? Cum credeți dumneavoastră, se va ceda puterea domnului Igor Dodon atât de ușor, mai ales că dumnealui iată a declarat că au fost înregistrate fraudări masive, nemai întâlnite, nemai văzute până acum, mai ales în diasporă? Ce ar sta sau ce stă în spatele acestor acuzații? Domnule Catană, vă rog. Bine, cred că domnul Dodon sper că s-a dat foarte clar informația necesară și se va ține de ea. Adică a spus că va urma căile legale. Procedurile sunt simple, contestările sunt reglementate prin proceduri legale. Dacă ele vor fi urmate și instanțele vor da niște decizii, ele vor fi urmate ca atare. Cunoscând practica și văzând cum stau lucrurile, cred că nu se vor schimba lucrurile în mod semnificativ pentru a răsturna, de exemplu, rezultatul anunțat. Este nevoie să se facă proba unor încălcări și aceste încălcări ca număr trebuie să depășească nivelul după care se poate constata că au fost influențate aceste rezultate. Avem practica Curții Constituționale în acest sens și practica altor curți, de altfel, curți constituționale europene. Deci, având în vedere rezultatul anunțat, eu cred că schimbări nu vor interveni, dar bine, dacă vor fi urmate căile legale, e bine. Faptul în sine că se va da un răspuns legal dacă au fost încălcările respective și în orice caz, oricine se face vinovat de vreo încălcare trebuie să răspundă pentru a anticipa sau a preveni alte încălcări. Dar teoretic ne-am putea aștepta la anumite surprize, la o hotărâre de judecată eventual care ar declara alegerile nevalide?
Nu cred. De asta am menționat că esențial este acest raport între numărul de încălcări constatate și rezultatul, diferența între cei doi candidați. Noi avem, apropo, practica curții în alegerile precedente, de altfel, când Maia Sandu la rândul ei contestase alegerile și curtea a spus foarte clar că numărul de încălcări constatate și prezentate de către reprezentanții Maia Sandu la Curtea Constituțională este mult, mult mai semnificativ, mai mic decât diferența între cei doi candidați. Și atunci numărul de încălcări nu ar influența în niciun caz alegerile. Cred că de data aceasta este aceeași situație și nu mă aștept la surpriză. Nu cred că numărul încălcărilor ar putea să depășească diferența de voturi între cei doi candidați. Utilitatea poate fi doar în faptul că, repet, cei care au comis niște încălcări punctual trebuie să răspundă. E un lucru bine cunoscut de toată lumea. E bine ca anumite îndoieli care, și cei care au dubii privind raportul de forțe să aibă și un răspuns în final printr-o decizie judecătorească, să se spună clar, a fost sau nu a fost, dacă a fost, iată cât a fost diferența, ca lucrurile să fie limpezi și să nu apară în continuare discuții. În sensul ăsta văd utilitatea, dar, repet, nu mă aștept la surprize pentru că nu cred că numărul încălcărilor va depăși diferența constatată după numărarea voturilor. Domnule Juc, dar cum credeți dumneavoastră, ne putem aștepta la proteste, mai ales că domnul Dodon spunea că va contesta rezultatele? Candidatul Igor Dodon are toate drepturile ca să contesteze rezultatele, însă ultima instanță, cei care au încălcat trebuie să cadă sub incidența codului penal, articolul 181 prim, 181 2 și... Sau, iertați-mă, administrativ în funcție de gravitate. Sau administrativ în funcție de gravitate. Iar, per general, și vom vedea și rapoartele pe care le vor prezenta organizațiile care s-au ocupat de monitorizare, vor demonstra că alegerile din Republica Moldova s-au desfășurat în linii mari, în limitele transparenței și legalității și nu există temei pentru ca președintele ales să nu-și îndeplinească funcțiile. În Republica Moldova, cât de cât, cu mici excepții, se respectă democrația electorală, care prevede alternanța la putere în funcție de învingător. Eu nu consider că Igor Dodon chiar are drept moral ca să cheme oamenii în stradă pentru a contesta, dat fiind că și rezultatul este unul zdrobitor. El a pierdut în țară cu minus 20.000 de voturi, a pierdut peste hotare cu minus 220.000, a pierdut chiar și în Chișinău cu minus 66.000, a câștigat numai în referitor la locuitorii din raioanele de est cu 26.000, dacă nu greșesc. Deci el practic a pierdut peste tot, nu mergem pe anumite segmente regionale, la noi, la nordul Moldovei, a câștigat foarte mult, la sud, în centru, a pierdut, dar în linii generale, în Republica Moldova, acest scrutin prezidențial s-a produs și nu consider că apar circumstanțe pentru ca instanțele să declară invalidarea și nulitatea alegerilor. Vorbeam de discrepanța aceasta, de diferența aceasta între rezultatele finale. Cred că nimeni nu s-a așteptat la un asemenea rezultat, nici măcar cei care au susținut-o pe Maia Sandu. Vreau să vă întreb, cum credeți dumneavoastră, cum i-a reușit doamnei Sandu să mobilizeze atât de mult oameni care i-au dat votul? Domnule Catan. Eu, na, ca toți comentatorii, am comentat și înainte de alegeri. Și am spus atunci că Igor Dodon era favorit în fața Maia Sandu și mențin această părere și este de fapt o situație în care ar trebui analiștii și sociologii și specialiștii să o explice cum s-a întâmplat într-un timp foarte scurt. Ce s-a întâmplat? Într-un timp foarte scurt s-au schimbat atât de mult adică lucrurile. Înainte, eu mențin aceeași părere că cu puțin timp, chiar înainte de primul tur, Dodon încă era favorit. S-a întâmplat ceva anume în perioada asta premergătoare primului tur și sigur s-a întâmplat o schimbare radicală chiar în aceste două săptămâni între cele două tururi. Dovada este faptul că, iată, numai în diasporă, de exemplu,
În primul tur au votat 150.000, în turul 2 au votat, atenție, cu 100.000 mai mulți, 250.000. Iar asta înseamnă că anume în această perioadă s-au întâmplat lucruri care au influențat rezultatele. Dar concret, dumneavoastră, puteți să ne spuneți ce fel de lucruri? Ce a făcut sau ce n-a făcut domnul Dodon? Sau ce a făcut sau ce n-a făcut doamna Sandu? Aici este de discutat foarte mult. Scurt. E cert că, aș spune așa, diaspora s-a mobilizat fără nicio motivare sau fără nicio încurajare din partea Maia Sandu, de exemplu, mențin această părere. Oamenii mulți au votat în pofida faptului că nu se simpatizează și asta va fi o problemă după alegeri și nu după mult timp, pentru că în momentul în care lucrurile vor veni iarăși în albia cotidiană, toți se vor duce spre zonele lor de preferințe politice. Maia Sandu să nu creadă că îi aparține acest electorat doar ei. Vorbim aici de un vot de protest? Cred că da. Deci asta înseamnă că cel care a greșit a fost domnul Dodon. Sigur că el a greșit, în special prin aroganța sa, a reușit să îi enerveze și să îi îndepărteze pe o mare parte din alegători care poate și potențial erau pregătiți să-l voteze. Comparativ cu 2016, el a pierdut 150.000 de voturi. Aceasta este foarte mult, în timp ce Maia Sandu a câștigat 180.000 de voturi. Pur și simplu, președintele Dodon a încercat să copie pe diferiți oameni politici din străinătate, ba pe Donald Trump, ba pe Vladimir Putin, la sfârșit pe Alexandru Lukashenko. Doar de el a văzut foarte clar că mesajul electoral al lui Alexandru Lukashenko pentru funcția de președinte din august 2020, bazat pe intimideri, pe înfricoșeri, nu au dat rezultatele scontate. De ce a trebuit ca el să vină cu același mesaj? Din contra, dacă a văzut că nu s-a reușit, dar el a repetat practic aceleași greșeli. Și din punct de vedere politologic, eu aș spune următoarele. Cuvintele cheie la doamna Maia Sandu este schimbare, la domnul Igor Dodon stabilitate. Stabilitatea este bună într-o societate cu nivel de dezvoltare mediu sau un nivel de dezvoltare înalt. În Republica Moldova societatea este cu nivel de dezvoltare jos și trebuia, cuvântul cheie, trebuie modernizare, dezvoltare, democratizare, schimbare. Care a fost altceva, vom vedea cum vor fi schimbările, înspre bine sau perturbatoare, dar la moment, în campania electorală, el a pierdut net. Bineînțeles că nu sunt moldovenii americani care țin în dezbaterele dintre cei doi candidați, țin în vizor orice detaliu. Dar totuși, mie mi se pare că și Maia Sandu a câștigat că a reușit să mobilizeze și subiectiv și obiectiv o mare parte din oameni, dar și Igor Dodon a pierdut însuși pe mâna lui. Ei, în general, în Republica Moldova, continuă să se naufragieze într-un provincialism. Invită consilieri de peste tot, dar cum spun eu, din străinătate, dar cum spun eu, ei nu au mers niciodată într-o libuz. Ei nu știu conștiința de masă a oamenilor. Vin cu niște anumite scheme care, în ultimă instanță, nu dau rezultate. Și eu nu vreau să spun numele a 4-5 oameni politici care au căzut și pe mâinile consilierilor. Și iată, Igor Dodon, în cazul dat, este unul dintre exemplele cele mai bune când un mesaj perdant din start a fost folosit pentru a înfricașa oamenii. Ceea ce nu este corect. Republica Moldova, situația este cu totul altceva. Eu vreau să completez la ce a spus domnul Juc, că a invocat niște cifre. În primul tur, atenție, Maia Sandu a avut și acum minus 60.000 de voturi în raport cu alegerile anterioare. Iată, domnul Juc invocă faptul că de data asta a luat cu 180.000. Deci, anume asta confirmă că lucrurile atât s-au schimbat în aceste două săptămâni și în câteva zile, probabil, înainte de... Pur și simplu, cea mai mare parte din electoratul care a votat pentru Renato Usatăi, probabil a votat pentru Maia Sandu. Desigur că aici nu se pune problema electoratului celor 105.000 din primul tur care au votat pentru Tudor Deliu, Octavian Țicu, Dorin Chirtoacă și Andrei Năstase. Practic, ele au trecut, dar... problema de bază era electoratul lui Renato Usatăi, circa 227.000, și aici eu cred că în mare parte a mers spre Maia Sandu. Și aici, dacă îmi permiteți și un avertisment către politicieni, întotdeauna este mai bine să ții pulsul schimbărilor, pulsul tendințelor în rândul cetățenilor,
decât să asculți sfaturile unor experți care aplică uneori chiar niște scheme, cum spunea domnul Juc, chiar foarte vechi, poate neactualizate încă, pe care nu înțeleg că trebuie să le schimbe în funcție chiar să de... Să le adaptezi. Da, că ori că le faci în Vladivostok, ori la Paris, ori la Chișinău, ele pun pe masă și se aplică ca atare. Nu, iată, nu funcționează. E mai bine să asculți de tendințele care sunt în țară și în acest sens uneori poate sunt mai utili anume experții locali decât cei care vin de nu știu unde. Au pățit-o și alții și iată că s-a întâmplat și data asta. Îmi permit acest avertisment către clasa politică de la noi. Vrem să vă întreb, după primul tur, chiar dacă câștigase mai Sandu, avea motive să se îngrijoreze. Și asta pentru că candidații de stânga au acumulat împreună mai mult de jumătate din sufragii. Înseamnă asta oare că o parte din electoratul de la noi, din țara noastră, nu are culoare politică și votează mai mult persoana decât curentul politic pe care îl reprezintă? Eu n-aș fi de acord cu dumneavoastră de referitor la candidații de stânga, pentru că dacă îl include pe Renato Usatăi și Ilan Șor, ei nu sunt de stânga. Partidele lor sunt partide de tip nou, nu cele doctrinare, ideologice, iar în Republica Moldova partajarea se face geopolitic. Aceste două partide recrutează electorat de pe toate segmentele. Iată, în Italia, un asemenea partid este 5 stele, care este un electorat mai degrabă de protest. Aici vorbim mai întâi de electoratul lui Renato Usatăi, iar și într-o anumită măsură și de electoratul lui Ilan Șor, care este complementat pe anumite programe sociale. Bineînțeles că noi putem spune că electorat de centru stânga-stânga este mai mult ca în cantitativ de electorat de centru dreapta-dreapta, dar în condițiile că o parte din electoratul de centru stânga totuși a acordat preferință sau opțiune către candidatul din centru dreapta decât candidatul de stânga. Aici sigur că trebuie să fim atenți la calcule, pentru că dacă diferența este... Iată, n-am făcut. Între domnul Dodon și doamna Maia Sandu. 250.000. Da, s-ar pune deci votul diasporei și probabil s-au distribuit pentru că raportul este aproximativ același cu cel care a fost în primul tur. Deci eu aș aprecia că s-a dus în mod proporțional voturile lui Renato Usatăi și a lui Ilan Șor, probabil în două direcții, și spre unul și spre altul, dar diferența de data asta evident a făcut-o participarea exemplară a diasporei. Domnilor, dar cum credeți dumneavoastră, putem aceste rezultate pot fi considerate geopolitice, adică putem să concluzionăm că majoritatea moldovenilor aspiră spre o relație mai bună cu Uniunea Europeană în defavoarea celor deja construite cu Federația Rusă? Eu cred că noi trebuie odată și pentru totdeauna să punem punct final când vorbim despre geopolitică, să o abordăm ca pe un conflict cu suma zero. Cât se câștigă într-o parte, se pierde în altă parte. Este nevoie de complementat aceste acțiuni de politică externă, iar oamenii, desigur că acordă preferință apropierii europene, alții acordă preferință apropierii de Federația Rusă, mai ales pliindu-se pe dimensiunea economică. Votul geopolitic în Republica Moldova întotdeauna este prezent, dar de data aceasta nu a ieșit atât de mult în evidență. Republica Moldova, ca și alte state, și în ultimul exemplu, eu l-aș da Armenia, care a pierdut în fața Azerbaidjanului, iarăși încercând să penduleze geopolitic. Ucraina în 2014 de asemenea a pierdut încercând să penduleze. Societățile post-sovietice se confruntă cu o alternativă între vest și est. Eu consider că aceasta nu este o bogăție, ci este o sărăcie pentru aceste societăți, pentru că nu se permite o coagulare a forțelor, o mobilizare pentru realizarea intereselor naționale. Și atât timp cât să avem această alternativă geopolitică, societatea să fie fragmentată, dispersată și nu vom putea spune despre o coeziune socială. Eu cred că elementul ăsta tot a existat, pentru că noi observam o anumită sau rezultate oarecum aproape egal între, să spunem, vectorul pro-european și vectorul pro-rusesc.
Și asta se vede și la Chișinău. Întotdeauna diferențele au fost foarte mici între, în turul 2 între cei doi candidați, oricare ar fi fost ei. Dar vedem de data asta o diferență semnificativă, nu întâmplător, iată, și iar constatăm anume votul de aspre. El vine de pe segmentul anume occidental. Și eu cred că a funcționat anume acest element pentru că, de asta am vorbit și de greșelile domnului Dodon, a venit cu mesaje mai contundente anume spre această zonă a electoratului. E o greșeală. Eu cred că făcea bine dacă se concentra mai mult pe niște teme de dezbateri în care să fie vizată propriu zis Maia Sandu în calitate de candidat și mai puțin alegătorii. N-ai ce împărți cu alegătorii. Alegătorii trebuie să-i convingi și trebuie să le dai mesajele potrivite. Ori alegătorul pro-occidental, pro-vest, care oarecum era în mare parte în stare de latență și care privea neutru jocul politic intern, de data asta probabil s-a simțit vizat, poate amenințat și a zis că e cazul să sară să apere valorile pe care ele împărtășesc. Eu cred că acest element a existat cel puțin în parte. Da, pentru că în Republica Moldova, în interior, practic, diferența a fost de 20.000 de voturi. Adică, haideți să spunem 51 la 49. În cazul dat în afara țării, desigur că diferența este, cum am spus, de 220.000 de voturi. Și mai este un moment, așteptările socialiștilor, așteptările candidatului independent că electoratul din Est, din Federația Rusă se va mobiliza și va participa, nici pe departe nu s-au soldat. Și aici eu consider cum că... Cum se face că acest candidat independent a pierdut și votul cetățenilor de aici, de acasă, pe care conta atât de mult? Acasă a pierdut din cauza că, după cum am spus, a contat mult, dar au reușit să-i respingă pe unii, au reușit să-i enerveze cu un comportament care nu face față unui om politic. El l-a copiat pe Donald Trump în atitudinea sa și de data aceasta el a pierdut. În plus, numai Igor Dodon și Donald Trump s-au plasat în fruntea structurilor din țările lor privind combaterea pandemiei. Bine, Donald Trump este șef al statului și șef al guvernului. El, prin definiție, prin prerogativii, trebuie să situeze în frunte. Igor Dodon nu trebuie să situeze, să vină să dea citire la cât s-au infectat în ziua de, spre exemplu, 10 mai sau 14 mai. Acest fapt, de asemenea, i-a respins pe o parte din alegători pentru că nu era problema lui. El mai bine îl copia pe Klaus Iohannis cum s-a comportat decât pe Donald Trump. Și ambii au pierdut și din cauza coronavirusului. Bine. Echipa noastră de filmare a întrebat câțiva locuitori a capitalei care este opinia lor despre cum a decurs procesul electoral, dar și despre rezultatul final al alegerilor. Haideți să vedem ce spune lumea. Foarte frumos. Și legitim și transparent. Cred că a fost un proces democratic. Deci fiecare a votat schimbarea. Asta e tot falsificat de la și până la. E părerea mea. Diaspora, acolo au fost aduse toate. Cum îi arată și desi dimineața și miile, cum și nevite cu miile și ele dacă nu i-au adus acolo. Eu am doi băieți psihotare. Am unul în America și unul în Portugalia. Și nici unul nu s-a la votare. Statică a zis că voi acolo trăiți, voi vedeți cine și merită. Toți au dreptul la vot și toți trebuie să voteze, părerea mea. Toți au dreptul. Și cei de dincolo de Nistru și noi avem dreptul. Și pe cei de acolo de psihotare la fel. Ei sunt oamenii noștri. De aia spre eu să cut că nu e corect. Niciodată nu a fost așa. Deși ei hotărăt soarta, veniți încoași, mâncați cu noi, cum mâncăm noi dintr-o mie de lei și pe urmă să hotărăt soarta. Nimic nou și bun. Mai rău, da, ne așteptăm. Ei vine, ei tot au spus că strică. Ca să strice primăriile, oamenii ce au unii să lucreze. N-am nici o așteptare și nici o încredere. Președintele trebuie să fie pentru popor, dar ei nu pentru popor. E pentru Statele Unite. Acolo învățat, acolo trebuie să lucrezi, acolo trebuie să rămâi. Dorim să întoarc toți compatrioții la acasă. Eu întrânsă n-am avut încredere niciodată și n-am votat-o și dacă un milion de ani stres, niciodată n-am să votez pe dânsa.
Omul care nu are familie, nu știe ce înseamnă să crească un copil, cum să-l crească, da, n-ar să aibă grijă de un popor întreg. Eu cred că a fost destul de corect. Oamenii deja au obosit de toată corupția și toată nedreptatea care se face de atâția ani deja, de ani de zile. Da, vedem că părerile oamenilor sunt împărțite, dar situația este așa cum este, avem un nou președinte. Vreau să vă întreb cum credeți, care vor fi următorii pași a doamnei Maia Sandu, ce urmează, dar și a domnului Igor Dodon. Bine, da. Doamna Maia Sandu a spus care vor fi primii pași. În primul rând, ea se va apuca de sistemul justiției, pentru că consideră, într-un spirit anglosaxon, că la baza tuturor lucrurilor bune și lucrurilor rele se află sistemul justiției. Dar trebuie să țină cont că atât judecătorii cât și procurorii sunt foarte solidari din punct de vedere corporativist. Al doilea aspect, eu cred că ține de Parlamentul Republicii Moldova, dat fiind că unii actori se pronunță pentru dizolvare și alegeri anticipate, alții pentru continuitate, pentru o stabilitate legislativă. Eu cred că ar trebui să vină cu un program de modernizare care să-l prezinte în Parlament. Mie mi se pare că oportunitatea pentru a dizolva Parlamentul în sesiunea de toamnă-iarnă nu este chiar bună, pentru că trebuie de adoptat bugetul de stat, bugetul asigurărilor sociale, asigurărilor medicale și legea privind politicile fiscal-bugetare. Iar apoi se va vedea. Domnule Catană, mi-ați început să discut despre votul de protest. Și iată, având în vedere că am avut parte de un vot de protest, responsabilitatea pe care o are acum doamna Maia Sandu este una destul de mare, pentru că mulți au votat spunând că eu îți dau votul, dar tu ești cumva obligată să nu mă dezamăgești. Va putea să facă doamna Maia Sandu față așteptărilor electoratului? Păi, vedeți, în asemenea situații, pe cât de fulminantă este ascensiunea, dacă dezamăgești, și prăbușirea este una abruptă. Așa că nu văd lucrurile atât de simplu și ușor. Da, astăzi încă starea asta e euforică, dar după asta urmează rutina cotidiană și oamenii vor începe să pună întrebări. Eu cred că imediat după alegeri mulți vor reveni la, așa, va trece ferbințeala alegerilor și vor începe să filtreze multe lucruri. În ceea ce privește acțiunile Maia Sandu, sigur că eu mă raportez la, și e normal, mi se pare firesc, la experiența ei anterioară în calitate de ministru de educație, după aia în calitate de prim-ministru. Rezultatele nu m-au impresionat, dimpotrivă. Apoi, sigur că în ceea ce privește agenda, iarăși este una dificilă, pentru că, de exemplu, cu justiția trebuie să colaborez cu Parlamentul. Cu un guvern care este condus de socialiști. Exact. Și pentru asta trebuie să ai o majoritate, dacă vrei să ai un guvern loial, trebuie să ai o majoritate în Parlament. Va reuși să aibă relații, sau dacă să nu construiesc? Trebuie să dizolvi. Eu nu văd în situația asta. Există două căi de a dizolva Parlamentul. În situația în care nu, de exemplu, ar demisiona prim-ministru și nu se poate în termen de 3 luni denumit un alt prim-ministru, sau dacă Parlamentul nu activează mai mult de 3 luni, aceleași 3 luni. Eu nu văd posibil această situație, pentru că nu văd forțele din Parlament care ar putea să ducă la această situație. Nu cred că avem o majoritate care și-ar dori, mai degrabă avem o majoritate care nu și-ar dori alegeri anticipate. Și atunci lucrul ăsta mi se pare greu de îndeplinit. În situația asta, dacă îmi permit să anticipez, pot spune că n-aș vrea să o văd pe Maia Sandu așa cum îl vedeam pe domnul Filat când ieșea din două în două săptămâni și anunța că luptă cu oligarhia și
altceva nu-l doare decât lupta cu oligarhia. Cu ce s-a terminat lupta lui cu oligarhia știe toată lumea foarte bine. Sper că nu va fi urmată această cale a declarațiilor periodice. De regulă erau, dacă mi-am inteles bine, din două în două săptămâni. Anunța într-o săptămână că, iată, eu voi veni săptămâna viitoare cu o declarație. Venea săptămâna cealaltă cu o declarație, nu s-a întâmplat nimic, iarăși venea și anunța că iarăși, atenție, săptămâna viitoare voi face o declarație importantă și tot așa ne-a ținut, iată cât a stat domnul Filat în funcție de prim-ministru. N-aș vrea să se întâmple la fel. Sper că este conștient de misiunea pe care o are în condițiile în care un președinte care nu are o majoritate în Parlament este foarte greu să-și implementeze niște proiecte. Obiective. Da. Și dacă vorbeați de două variante, și dacă plus nu vor... trebuie să ai, iertați-mă, și stafful. Eu, de exemplu, la capitolul oameni care în ultimul timp, de fapt, și valabil probabil pentru toată clasa politică, văd foarte mulți oameni de tip de activiști, de revoluționari, chiar de militanți, și văd mai puțini oameni care se pricep la domeniile lor. Și din păcate guvernul Maia Sandu s-a înscris în această tendință care nu este prea fericită. Deci e bine să ai în jurul tău și oameni care se pricep la domeniile pentru care sunt numiți. Așa și că... dacă nu vor avea loc, iată, alegeri parlamentare anticipate, ce va face guvernul Chicu? Vor exista remanieri? Domnule Jucum, dacă se va menține, avea... poate, Chicu? Sigur că se va menține. Dacă nu vor fi alegeri anticipate, se va menține, dar pentru mine cea mai mare necunoscută la moment este cum se poziționează fiecare fracțiune, grup parlamentar, deputați neafiliați în cadrul Forului Legislativ Suprem. Sau poate domnul Dodon va prelua fotonul de șef de executiv. Eu chiar nu știu dacă executiv. Există vreo majoritate parlamentară la moment care să susțină actualul guvern. Dacă există un guvern minoritar, atunci pentru moțiuni de cenzură el ușor poate fi să meargă în demisie. Cred că trebuie să așteptăm o săptămână, două, pentru că atenția deja revine către sau se îndreaptă către Parlament. Referitor la președintele ales, acum survin niște aspecte tehnice și juridice de contestații, de răspunsuri, de pregătirea rapoartelor, de deciziile Curții Constituționale. Toată atenția se canalizează spre Parlament pentru a vedea cum vor evolua. În caz dacă se formează o majoritate în frunte cu socialiștii, vom avea o coabitare dintre un președinte de centru-dreapta și un guvern de stânga cu anumite partide satelite. Desigur că în Parlament acum avem două tipuri de fracțiuni sau două tipuri de partide. Unele se pronunță pentru alegeri anticipate, altele consideră că nu este nevoie de alegeri anticipate, în special pentru a-și prelungi prezența în Forul Suprem, Forul Legislativ. Și dacă Suprem. Totuși vor fi declanșate aceste Eu alegeri? Cred că, dacă îmi permit să completez, formula unui guvern minoritar chiar că planează, pentru că, iată, Partidul Democrat și-a anunțat înainte de turul 2 retragerea miniștilor din funcție. Practic avem un guvern, putem spune, minoritar, dar asta nu înseamnă că același PD va susține o moțiune de cenzură, pentru că moțiunea de cenzură înseamnă eventualitatea unor alegeri anticipate pe care PD-ul nu și le dorește. Aș anunțat acest lucru liderii partidului. Iar asta înseamnă că vor trebui să găsească o formulă în actuala configurație din Parlament. Repet, eu cred că avem câteva forțe care sunt în majoritate în Parlament, care nu-și doresc alegeri anticipate. Își doresc anticipate Maia Sandu și poate și asta iarăși. Da, dar având în vedere configurația care se poate prefigura după turul după alegeri anticipate, mă îndoiesc că dânsa este sinceră, pentru că nu ar fi un rezultat care ar avantaja-o. Mai degrabă iar conveni să găsească în actuala configurație din Parlament posibilități de a crea o majoritate favorabilă dânsei. Sunt și partii din afara care își doresc... Cel mai tare își dorește Renato Sate, care nu este în actualul Parlament. Bine, este evident că își dorește, pentru că a obținut un scor bun
pentru un partid de opoziție 16% nu este puțin și dacă vii în Parlament cu această reprezentare, reprezinți o forță serioasă. Numai că aceleași rezultate arată că în acel Parlament vor fi doar trei forțe. PSRM, același PSRM condus de Igor Dodon, PAS condus de Maia Sandu și Renato Usată și partidul domnului Șor. Mă îndoiesc că mai ușor s-ar înțelege Maia Sandu în această configurație decât în actuala configurație din Parlament. De asta Maia Sandu probabil declară de dragul retoricii, dar ar trebui să gândească mai bine și poate că se gândește și ea că în Parlamentul actual încă nu s-au epuizat toate posibilitățile. Bine, să admitem că vor fi declanșate alegerile anticipate. Pe când să le așteptăm, domnule Juc? În primăvară, pentru că este nevoie ca președintele ales să intre în plenitude funcțiilor, aceasta se va produce probabil în luna decembrie. Mai avem de adoptat câteva legi foarte importante despre care am vorbit eu, pachetul bugetar, 4 legi. Iar după aceasta, finalizând sesiunea de toamnă, iarnă, ar putea să fie declanșate alegeri anticipate, dar mai există un pericol. Iarna, Republica Moldova întotdeauna vine pe neașteptate. Și atunci, având o țară neguvernată, de asemenea este foarte periculos. Noi nu suntem Belgia, unde 16 luni nu a fost un guvern plenipotențiar, iar instituțiile au funcționat. La noi, dacă numai se zvonește că se prefigurează alegeri parlamentare anticipate, instituțiile încetinesc turația. Dar dacă anticipatele ar fi, cred eu că în cel mai bun caz, posibil în primăvară, vara anului viitor, mai ales în primăvară, eu aș spune. Depinde cum se vor înțelege principalele structuri în Parlament. Și eu aș vrea să mai fac o precizare. În opinia mea, în viitorul for legislativ, dacă alegerile vor avea loc în primăvară, practic vreo 65% din actualii deputați se vor regăsi din nou. Și atunci, care este rostul de încă o dată ai aduce. Bineînțeles, socialiștii practic vor veni cu aceeași garnitură și vor obține poate 37-40%. Partidul Acțiune și Solidaritate iarăși cu aceeași garnitură, dar se va mai plusa pe fondul victoriei Maia Sandu la prezidențiale. Partidul Șor cu aceeași garnitură, cu 7-8 deputați, nu mai mulți, pentru că aceasta e situația. Se vor schimba, nu se vor regăsi numai cei care au venit în 2019 pe lista Partidului Democrat și au format acea fracțiune de 30, apoi 29 și apoi s-au împărțit. Iar și ei vor fi în mare parte schimbați de către Renato Usată. Eu aș vrea să cred că și Partidul Acțiune și Solidaritate, Partidul Platforma Democratică ar deveni un partid parlamentar, dar aici situația este foarte complicată pentru că pe același segment a eșchierului politic se pliază foarte multe partide și aici avem un partid hegemon, cum ar fi Acțiune și Solidaritate, iar Liberal Democrație, Demnitate și Adevăr Practic sunt partide din eșalonul secund. Dacă rezultatul în favoarea doamnei Maia Sandu, spuneați că va favoriza cumva creșterea numărului de deputați PAS în Parlament, atunci ce puteți spune despre înfrângerea domnului Dodon? Vor veni socialiștii în aceeași garnitură? Practic aceeași garnitură, pentru că noi trebuie să, ca sistem de referință, trebuie de luat primul tur, nu al doilea tur. Al doilea tur poate fi în calitate de sistem de referință, numai vizând Maia Sandu, cu partidul ei, dacă să mergem într-o manieră franceză, când oamenii se gândesc, haideți să dăm președintelui mai mulți deputați ca să poată să îndeplinească programul său electoral. Iar Partidul Socialistilor, practic, va fi pe aceleași poziții, undeva 35-40 de deputați. Da, vedeți, problema alegerilor anticipate în configurația actuală trebuie nuanțată, pentru că una este să obții un rezultat mai bun, dar cu foarte puțin sau cu, de fapt, posibilități nule de a crea alianță, pentru că e clar că PAS-ul condus de Maia Sandu nu va obține, sau niciun partid la noi nu poate obține o majoritate absolută în Parlament. Și atunci, când faci asemenea calcule, trebuie să te gândești și la eventuale alianțe din Parlament.
Și aici sigur că problema nu este doar maximizarea rezultatului, ci și ce posibilități îți poți deschide prin aceste alegeri anticipate într-un eventual parlament. Și astăzi, de exemplu, într-un parlament unde ai mai puțini deputați, dar cu posibilități mai largi de a crea alianțe, este mai util din perspectiva Maia Sandu decât unul care, de exemplu, ai mai mulți deputați, dar nu ai cu cine să faci alianțe. Cu PSRM și cu poate cu SATE, dar asta înseamnă costuri imense pentru Maia. Asta înseamnă, de fapt, din punctul meu de vedere, prăbușirea Maia Sandu, din punct de vedere politic, o alianță la vedere, cu, de exemplu, cu Renato Sate. Și atunci lucrurile astea trebuie luate în calcule. Numai pun că, repet, în Parlament sunt astăzi partide sau fracțiuni care în majoritatea lor nu-și doresc anticipate. PD-ul nu-și dorește, Pro-Moldova nu-și dorește, în aceeași platformă nouă creată pentru Moldova, pe baza partidului Șor, tot nu-și dorește, pentru că astăzi are vreo 15 sau câți deputați are. După alegeri va rămâne cu cei 7-8 despre care vorbea. Da, ei nu aduc plus valoare. Da, deci atunci la ce ar mai fi util un asemenea scrutin anticipat. Deci eu nu văd în momentul ăsta premise pentru alegeri anticipate. Nu mai pun, repet, că mecanismul prin care se poate ajunge la așa ceva este foarte greoi. Va trebui să fie prim-ministru să-și dea demisia și să nu poți numi un alt guvern, fie Parlamentul să nu activeze 3 luni. Eu nu știu dacă cineva își poate asuma un asemenea comportament, pentru că cel care va merge pe această cale, prin definiție, iarăși va avea de pierdut, pentru că va fi cel care va declanșa respectivele alegeri anticipate. La mijlocul de decembrie împlinim 3 luni, se fac 3 luni de când nu mai activează Parlamentul. Nu, trebuie să luăm în calcul vacanța parlamentară. Vacanța ca la parlamentar nu se pune. Deci trebuie să luăm momentul din care Parlamentul nu activează. Să vedem dacă își asume așa ceva. Nu este chiar așa. Parlamentul funcționează în comisii. Aceasta se consideră de asemenea că nu s-au aprobat legi, dar Întruniri, vorbesc de întruniri în plen. Desigur că nu, dar poate să remedieze. În Republica Moldova, în general, este foarte dificil de a declanșa alegeri anticipate. S-a luat în România, s-a preluat din Constituția, din practica constituțională românească, ei la rândul lor din cea franceză. Dacă ne amintim în luna decembrie 2019, martie 2020, cum se chinuia clasa politică din România să declanșeze alegeri parlamentare anticipate. A venit pandemia și în general nu le-a permis acest fapt. Haideți să mai abordăm și un alt subiect despre cum văd liderii din afară victoria doamnei Maia Sandu. Mulți dintre ei au reușit deja și au felicitat-o pentru rezultatele obținute. Este acesta un rezultat pe care l-au așteptat partenerii externi, domnule Catana? Bine, eu cred că l-au așteptat, nu l-au așteptat, ei au atitudini standard în Republica, față de Republica Moldova. Eu cred că... Poate care și l-au dorit rezultatul. Bine, și l-au dorit diferit. Mulți, acum e la, așa, e la mod, de exemplu, pe segmentul european, ca cei din familiile ideologice apropiate să-și declare susținerea pentru un candidat sau altul. Și am văzut că mulți lideri, fiind astăzi în Parlamentul European în majoritate acest Partid Popular European, au declarat deschis susținere pentru Maia Sandu. Deci nu are cum să nu-i bucure faptul că a câștigat. Am văzut că președintele Rusiei, domnul Putin, a felicitat-o pe doamna Maia Sandu. Asta înseamnă că Rusia a acceptat rezultatul ca atare și nu are nimic împotriva și din acest punct de vedere lucrurile sunt previzibile. Dar, apropo, cum credeți că vor evolua în aceste condiții relațiile Republicii Moldova cu Federația Rusă, dar și cu țările vecine, de exemplu cu România, cu Ucraina, domnule Juc, cu Uniunea Europeană, cu Maia Sandu președinte? În acest context, relațiile cu Uniunea Europeană vor trebui să devină mai
insistente, se va produce o apropiere, pentru că partenerii de dezvoltare din Uniunea Europeană vor acorda cel puțin la început un mai mare credit de încredere comparativ cu fostul președinte. În relațiile cu Ucraina și cu România se vor încălzi relațiile pe filiera șefilor de state. Pentru că marea domnul Iohannis, Klaus Iohannis, președintele României, deja și-a exprimat disponibilitatea de a veni într-o vizită oficială la invitația doamnei Maesa. Da, marea problemă a lui Igor Dodon a fost că nu a avut nicio întrevedere bilaterală, nici cu președintele Ucrainei, fost sau actual, nici cu președintele României. Cât despre relațiile cu Federația Rusă, eu cred că ele nici nu se vor îmbunătăți, nici nu se vor înrăutăți, vor rămâne în linii mari aceleași, dar ar fi bine ca să se refuze la practica ce a fost până acum, când președintele Igor Dodon spunea: am avut o înțelegere cu Vladimir Putin și trebuie aceste înțelegeri, trebuie să fie exprimate prin protocoale, prin acorduri, ca să aibă o durabilitate, să nu fie numai la nivelul înțelegerilor verbale. Eu cred că este de așteptat o dinamizare a relațiilor cu Uniunea Europeană, cu România și cu Ucraina și o păstrare a acelorși relații cu Federația Rusă. Cu alți vectori vom vedea cum vor evolua cu Statele Unite. Poate și aici va fi o apropiere în condițiile când Statele Unite s-ar avea un mai mare interes față de segmentul balcanic și din, mai degrabă aș spune, din Marea Neagră. Și atunci Republica Moldova cade în acest perimetru. Deci este speranța că în toate direcțiile se vor dinamiza și se vor aprofunda. Dar cred că nu trebuie să ne facem iluzii pe tema asta, pentru că noi, sigur că politica noastră a oscilat dintr-o parte și alta în ultimii ani și am avut oscilații și în direcția, știm noi bine, spre Uniunea Europeană, spre spațiul euroatlantic, dar din cauza prestației clasei noastre politice, lucrul ăsta nu ne-a ajutat foarte mult. Deci să nu mizăm foarte mult pe faptul că partenerii noștri vor veni și vor face pentru noi foarte multe lucruri. În primul rând, mi-amintesc când Maia Sandu a fost prim-ministru, ea a venit în primăvară și finanțările încă erau promise, încă nu era clar dacă vor ajunge în toamnă. Acele finanțări, iată, despre care vorbește dânsa. Deci lucrurile, în primul rând, nu se vor dezvolta spectaculos. Repet, nu mai spun că noi am avut momente când venea Biden în calitate de vicepreședinte al Statelor Unite Americii, dar asta nu a însemnat foarte mult, pentru că ceea ce este esențial și fundamental trebuie să fim capabili să facem noi aici, nu vor veni europenii sau alții să facă în locul nostru. Domnule Juc, și dumneavoastră o să vă rog să concluzionați cumva, pentru că avem doar 2 minute și... Eu cred că în Republica Moldova ne așteaptă timpuri interesante și din punct de vedere politic, dar și referitor la ce va întreprinde președintele cu sistemul justiției, cu îmbunătățirea nivelului de trai al oamenilor. În persoana politică a Maiei Sandu s-a investit foarte mare așteptări și eu cred că într-o anumită măsură aceste așteptări vor fi materializate. Desigur că întotdeauna există o erodare a imaginii unui om aflat în poziții cheie, dar aceasta este altă situație. Cel puțin într-o perioadă imediată, eu cred că Republica Moldova se așteaptă să pună bazele la mari schimbări. Dar este un aspect foarte important. Oamenilor trebuie să se explice. Dacă referitor, spre exemplu, la sistemul justiției, se merge pe varianta anglosaxonă cu prezența executivului sau pe varianta continentală europeană cu separarea puterilor în stat. Deci este un program de modernizare. Ar fi bine ca președintele ales să se întâlnească și cu ceilalți care au participat în cursa electorală și să convină asupra acelor idei bune care s-au găsit și să le implementeze. Dar foarte mult depinde, în cazul dat, și de stabilitatea politică din Republica Moldova. Domnule Juc, eu vă mulțumesc pentru prezența în studio. Domnule Catană, și dumneavoastră mulțumesc. Cu mare plăcere.
Doamnelor, domnilor, aici încheiem. Eu sunt Victoria Petraru și vă mulțumesc pentru atenție. O seară frumoasă vă doresc. La revedere!